7 mai 1099. Cucerirea Ierusalimului de către cruciați a rămas cunoscută ca fiind cel mai mare măcel din istoria cuceririi unei cetăți. În numele crucii, creștinii nu s-au limitat să-i ucidă doar pe musulmani, ci i-au sacrificat și pe evrei și chiar și pe ortodoxi. Masacre ca acesta ridică mari semne de întrebare. Este Dumnezeu adeptul violenței? Dar violența nu este niciodată o virtute, ci mai degrabă dovada neputinței de a rezolva situațiile de criză prin alte mijloace. Violența este o izbucnire a mâniei și este irațională. Violența umană este din păcate prezentă în orice societate, cultură, mai civilizată sau nu, este cumva moștenirea pe care o primim și o transmitem mai departe ca și cum ar fi bunul cel mai de preț. Nici măcar nu ne putem imagina cum ar arăta lumea noastră fără violența umană, fie ea personală, colectivă sau instituțională. Ar putea să fie un fel de rai, dar tocmai aici lucrurile se complică. Biblia ne spune că războiul a început în cer. Diavolul s-a răzvrătit față de guvernarea lui Dumnezeu, a reușit să atragă de partea lui un număr însemnat dintre îngeri și războiul s-a mutat pe pământ. Vai de voi, pământ și mare, căci diavolul s-a coborât la voi cuprins de o mânie mare, fiindcă știe că are puțină vreme. Chiar de la început, Cain își ucide fratele, pe Abel. Și Dumnezeu trebuie să gestioneze noua situație în contextul unei violențe care se generalizează. Și desigur, întrebările nu încetează să fie puse. De ce atâta moarte și violență sub guvernarea unui Dumnezeu care se descoperă drept, iubitor, plin de dragoste, îndelung răbdător, milostiv, iertător, plin de compasiune, empatic? Istoria biblică este presărată cu violență, chiar cu intervenții directe ale lui Dumnezeu pentru eradicarea unei generații întregi cu ocazia potopului sau distrugerea cetăților Sodoma și Gomora. Apoi sunt porunci exprese de exterminare a homosexualilor, a vrăjitoarelor, a ghicitorilor, a incestuoșilor, uneori a copiilor păgâni sau chiar a unor triburi întregi. Întregul Vechi Testament este o istorie dureroasă și crudă, îmbibată de violență și sânge. Acest lucru i-a determinat pe unii oameni să considere că Dumnezeul Vechiului Testament este diferit de Dumnezeul Noului Testament, pentru că Isus a fost interfața unei lumi non-violente. Și totuși, Noul Testament menține linia. Într-o mare zi, toți păcătoșii, hoții, mincinoșii, toți păcătoșii vor trebui eliminați. Este cumva o problemă la Dumnezeu? Este aceasta dovada neputinței lui de a rezolva altfel criza violenței umane decât printr-o violență mai mare, dar divină? Cadrul mai larg al problemei arată că violența nu a fost niciodată apanajul lui Dumnezeu, ci al diavolului. Guvernarea lui Dumnezeu s-a bazat întotdeauna pe dragoste. Diavolul a mutat violența pe planeta aceasta, iar soluția lui Dumnezeu a fost limitarea răului, uneori prin eliminarea lui. Da, Biblia numește aceasta ca fiind lucrarea lui ciudată ca să-și împlinească lucrul lui nemai auzit. Aceasta nu este imaginea unui Dumnezeu irațional, cât a unuia protectiv. În plus, poate un chirurg să fie acuzat pentru eliminarea unei tumori maligne? Nu o face el pentru ca restul organismului să rămână sănătos? Nu așa ar trebui privită metoda aleasă de Dumnezeu pentru a păstra o biserică, un popor care să reprezinte o lume mai bună într-o societate croită pe coordonatele cruzimii și violenței? Dacă măcar o dată în viață ai gândit despre Dumnezeu în termeni ai agresivității primare și inexplicabile, te rog, oprește-te și haidem să vedem cum stau lucrurile în materialul Top 7 lucruri din Biblie despre îngăduința pedepsei cu moartea. Opinia Bibliei chiar contează.